Salutări, fan Lego! Astăzi voi face review la un set Lego de la Hidden Side. Este vorba despre cel mai reușit set, cel mai extraordinar. Este vorba despre 70436, camionul de pompieri de interceptări paranormale 3000. Prima dată vom începe cu minifigurinele. Prima minifigurină este Jack. Noul telefon pentru vânătoare de fantome a fost adăugat și pentru Jack și pentru Parker. Fața alternativă este furioasă și nervoasă. Următoarea este Parker, care are și ea noul telefon pentru ea, e același fel ca și la seturile vechi. Fața alternativă este misterioasă, de mistere. Următoarea este JP, care este la fel ca și același, telefonul e la fel. Fața alternativă este speriată. Următorul este TV. El a mai apărut într-un set din într-un set de acum 40 de ani sau acum 30 de ani. Fața ei alternativă este supărată și ca și cum ar fi neinteresată. Următorul este Cavalerul Umbrei. Are câteva chestii pe aici și cranii. N-are nicio față alternativă deocamdată, dar are niște ochi de fulgere. Personajul acesta este articulat la picioare, la mâini, super articulat. Și aici este, cred că, vinovatul din Hidden Side. Și la gheare e articulat și la tot. Următorul este camionul. Aici tunul cu lasere unde alt fel de detector, la fel și în cealaltă parte. Aici are un stingător și aici alt fel de detector. Aici aceeași chestie ca și la aceeași chestie. Următorul este robotul din spate. Eu l-am făcut așa. Îl scoatem de aici. Apoi el se va ridica, îl întoarcem și se ridică. Acum. Ridică la cuvânt. El se ridică. Mi s-a stricat așa de două ori. Și se ridică, are așa articulate picioarele în partea asta și în altă parte. Se articulează și mâinile din urmă. Și îl punem înapoi, cum era la locul lui. El se pune în spate mașinii, se întoarce. Și apoi, ultima parte este interiorul mașinii. Acesta e interiorul. Aici laptop cu niște jocuri așa. Aici e detectorul. Că ceva care nu v-am zis. Aici cred că e pentru telefoane ca să scoată fantomele. Încă 4 minifigurine în mașină. Și atât. Cam acesta a fost tot review. Ne revedem cu un nou video data viitoare. Pa, pa! Gata.